Bună ziua, dragi prieteni! Florin Mane este numele meu, candidat la primăria sectorului 2. Vă spuneam acum câteva episoade de marea problemă cu care se confruntă acest sector, și anume salubritatea. Și veneam cu o propunere către dumneavoastră, și anume să înființăm o societate de salubritate pentru acest sector. Mulți ați fost de acord cu ideea mea, v-a plăcut, mi-a scris în privat, mi-a spus că este o idee bună. Odată cu înființarea acestei societăți de salubritate, rezultă un număr de aproape 1000 de locuri de muncă pentru cetățenii Bucureștiului și mai ales pentru cetățenii sectorului 2. De ce un cetățean al sectorului 2 să facă naveta în alt județ, să muncească când poate lucra aici, în comunitatea lui? Până data viitoare, numai bine!